Sâmbătă, câțiva copii proveniți din familii nevoiașe din Petroșani vor primi pachete din partea unei organizații non-guvernamentale din Arad. Reprezentanții ONG-ului au adus deja cadourile la Biserica Sfânta Varvara din aeroport. Fiind săptămâna patimilor, una plină de semnificație religioasă, un grup de oameni inimoși s-au alăturat preoților de la Biserica Sfânta Varvara pentru a aduce un strop de bucurie în sufletele copiilor nevoiași. Astfel, 30 de copii din Valea Jiului vor primi sâmbătă câte un pachet. Fiind săptămâna patimilor, ultima săptămână înaintea Paștelui, săptămâna cea mai semnificativă, noi ne-am hotărât să venim la Părintele Pătrașcu, să-l ajutăm. Astăzi am adus un grup de copii de la Școala Generală Igheduca care să cânte și să încânte pe copii năpăstuiți, cei mai nevoiași. Am adus câteva pachete, deci constând în jucării, alimente și îmbrăcăminte. Ne-am adunat astăzi într-un grup restrâns, deși am vrut să fim mai mulți, pentru a ajuta în săptămâna patimilor copiii nevoiași, negăjiți și în special acei copii care sunt asistați social, care nu au părinți. Să ajutăm cu câteva donații din partea unui sponsor important care a venit special de la Arad, domnul Radu Nelu, și care a înființat fundația Uniunea Democrată a Oamenilor Muncii, o asociație non-guvernamentală în scopuri caritabile. La eveniment, un grup de elevi din cadrul Școlii Generale Igheduca au susținut un spectacol pe teme religioase pentru a încânta pe cei prezenți acolo. Tot iadul s-a cutremurat, a înviat, Hristos, Hristos, Hristos a înviat. Drumul crucii, mă întâlnisem cu Iisus. Reprezentanții organizației arădene au spus că astfel de acțiuni se vor organiza și pe viitor. De asemenea, ei au deschis aici, la Petroșani, o subfilială a ONG-ului, pentru a fi oarecum mai aproape de oamenii din zonă și de problemele lor.